dimineața, vin din pădure, mă duc, fac lemne, viu acasă, mă duc, le dau cât prind și eu. Nu prea au oamenii bani. Mai câte un car de lemne la o zi, două, le dai pe 150 de lei, pe 200, dacă se poate pe 100, pe 120. Mai mergeam pe rampa de gunoi, cum am închis-o și aia, la peturi. Iața, veneai seara, pe adunai cât puteai. 200 de kg, 300 de kg, 50 de kg, cum era peturi. Ce câștiga astăzi, trăsam până mă fac alți bani. Că nu poți să le pui tot dacă n-am venit ceva ce. Trebuie să face. Să mai ducem și de la gură și cum putem.